Fie că dorești să construiești o casă acum, în viitor sau dorești să investești banii, trebuie să ai în vedere câteva criterii minime la achiziția terenului. După stabilirea bugetului și a suprafeței dorite, vom începe căutarea folosind internetul, ziarul, agențiile imobiliare și orice altă sursă. Eu, de exemplu, am ales să merg fizic în zonele preferate pentru a căuta un loc de casă, deoarece mulți oameni nu își promovează decât în acest fel vânzarea și de multe ori prețul este mai bun deoarece sunt mai puține persoane care vor citi anunțul. În primul rând, trebuie să avem în vedere amplasarea terenului cât mai aproape de oraș, deoarece există posibilitatea mai mare să existe utilități sau să fie făcută o investiție în viitor. Accesul la teren este de asemenea important. Eu am posibilitatea să ajung la teren prin două șosele principale, deci nu voi sta foarte mult în trafic. Distanța până la locul de muncă este un criteriu important, însă pentru mine nu, deoarece am birou la casă. În al doilea rând, trebuie să avem în vedere utilitățile existente, cum ar fi curent, apă, canalizare, internet și eventual gaz. Curentul ar fi minimul, însă trebuie să avem în vedere că pentru afora după apă sau pentru o fosă septică vom investi suplimentar. Gazul nu este neapărat o necesitate, deoarece există metode de încălzire a casei mai ieftine sau cel puțin egale ca și costuri. Distanța până la utilități este de asemenea un criteriu și aș recomanda să fie la maxim 50 de metri. În al treilea rând, trebuie să verificăm cum se face accesul la teren, dacă drumul principal este cedat la primărie. Dacă drumul nu este cedat, trebuie să solicităm informații pentru minimul cedat, în caz contrar va trebui să cedăm din terenul cumpărat pentru amenajarea drumului. Dacă am găsit terenul perfect, luăm legătura cu vânzătorul și începem negocierea. De obicei, vânzătorii sunt dispuși să cedeze între 5 și 10% din valoarea proprietății, dar putem încerca și mai mult. După prima negociere vom cere documentele terenului și acordul pentru a efectua un studiu geotehnic. Costă în jur de 500 de lei, dar ne asigură că vom cumpăra un teren pe care putem construi în siguranță. Dacă totul este în regulă, vom încerca să mai negociem înainte de plata avansului. Eu, fiind din Oradea, am ales să cumpăr un teren lângă oraș, mai exact în St. Martin, Cihei, cu o suprafață de 780 de metri pătrați, plătind 18 euro pentru un metru, deci aproximativ 14.000 euro. În 2018, când am cumpărat locul pentru casă, nu existau foarte multe case în zonă, asfaltul era la 800 de metri, însă aveam utilități curent, apă, canalizare, internet. Distanța până în oraș este de aproximativ 5 km, iar până în centrul orașului este de 8 km. Acum, în anul 2021, sunt aproape toate parcelele ocupate, asfaltul este la 20 de metri de poartă, iar prețul pentru un metru pătrat trece de 25 de euro. În concluzie, dacă orașul în care locuiești se află în dezvoltare, extindere și nu vrei să construiești chiar acum, merită investiția într-un teren aflat în zona metropolitană, dar mare atenție la criteriile minime pe care le-am expus. Orice greșeală te poate costa mult în viitor. Sorin Dragoslav este numele meu și te invit să te abonezi la canal, deoarece vor urma multe episoade în care voi expune problemele întâmpinate la construirea casei, dar și metode de economisire unde se poate. Mulțumesc pentru vizionare!